Dragi sportive și dragi părinți, bine ați venit la prima ediție a Cupei Clubului Sportiv Școlar numărul 1 din Constanța, la gimnastică ritmică. Vreau să le urez succes tuturor gimnastelor. Unele dintre ele, să știți că sunt la primul lor concurs și au nevoie de încurajări. Le urăm succes, uitați-vă cât de frumușele sunt și salutăm prezența pe lângă gimnastele Clubului Sportiv Școlar a echipei unei foste sportive de-a noastre, Claudia Calmache, vreau să vin aici lângă mine. Ea, proaspăt șefă de club sportiv, da? Da, președinta clubului sportiv Ritmic Gym Trend. Așa, deci vă rog frumos, are nevoie și ea de încurajări și să-i urăm și ei succes alături de sportivele noastre la acest concurs, Cupa CSS1 Constanța, și mai departe la campionatul național pentru copii, da? Care va avea loc peste 3 săptămâni. Atențiune! Cu aceasta declar deschisă Cupa CSS1 Constanța, sportive drepți, cu cântec. Facem ieșirea de pe covor, atenție, înainte.